Cred că nu a fost perioadă mai bună decât este cea de acum pentru un astfel de clip. Uitându-mă la prețul carburanților și citind știrile din ultimele zile, pot să vă spun doar atât. Fraților, e groasă. S-au scumpit toate și nu mult, enorm de mult. Așa că m-am gândit să vin cu niște sfaturi utile ce vă pot ajuta să reduceți consumul de combustibil, fie el diesel sau benzină. Sunt sfaturi binevenite, zic eu, mai ales în perioada asta nebună când totul costă foarte, foarte mult. Însă, vreau să menționez încă de la început că acest clip este mai mult pentru cei ce sunt șoferi începători sau care nu sunt foarte preocupați de mașini sau de inginerie în general. Astfel că această categorie de oameni vor beneficia cel mai mult de clipul ce urmează. Primul sfat este super răspândit, dar am zis totuși să vi-l spun. Și anume, este acela de a folosi frâna de motor atunci când cobori o pantă și de a nu lăsa mașina pe liber sau neutru. Consumul este aproape zero atunci când cobori o pantă în frână de motor, însă dacă mergi pe liber, motorul tău va consuma mai mult. Dacă nu mă credeți, urmăriți consumul instant următoarea dată când coborâți o pantă și o să vedeți diferența între a merge în frână de motor sau a merge pe liber. Bun. Sfatul numărul 2 se leagă de anvelope. Țineți anvelopele umflate corespunzător. Sunt foarte mulți șoferi care nu verifică aproape deloc sau niciodată presiunea pneurilor și așteaptă de obicei până fac pană. Nu este deloc ok. Anvelopele care au o presiune mică opun o rezistență mai mare atunci când se învârt. Asta înseamnă că pentru fiecare kilometru parcurs, anvelopele tale generează mai multă frecare și rezistență. Deci, prin urmare, o să-ți crească consumul de combustibil. Deci, e simplu, verifică și tu din când în când presiunea în pneuri și asigură-te că este la valoarea specificată de producător. Și ca să înțelegeți cât de important este acest lucru, dacă anvelopele tale sunt umflate cu doar 0,6 bari mai puțin decât ar trebui, atunci acest lucru poate crește consumul de combustibil cu până la 10%. Iar când benzina și motorina costă aproape 7 lei litru, atunci acest 10% devine destul de important. Ok, hai să trecem la sfatul numărul 3, care se leagă de fizică. Ei bine, fizica este prietena ta. Încercați să lăsați mașina să meargă din inerție pe cât mai mult posibil. Accelerarea și frânarea deasă irosește foarte mult combustibil. De exemplu, dacă vezi că semaforul din fața ta este roșu sau urmează să devină roșu, nu mai accelera. Lasă mașina să meargă singură și să încetinească din forța de frecare. Oricum nu ai unde să mergi, deoarece este roșu în intersecție. Iar faptul că o să ajungi cu 3 secunde mai devreme nu te ajută la nimic. Bun, iar atunci când mergi, încearcă să menții mereu o viteză cât mai constantă și accelerează doar dacă este nevoie să ții pasul cu traficul. Nu accelera degeaba ca apoi 3 secunde mai târziu să frânezi. Acela va fi doar combustibil irosit. Crede-mă. Hai să trecem acum la sfatul numărul 4. Multiple studii arată că mersul cu geamurile coborâte după ce treci de 70 de km la oră provoacă o rezistență mai mare la înaintare și va crește consumul de combustibil mult mai mult decât dacă ai merge cu aerul condiționat pornit. Deci, după ce treci de 70 de km la oră, este mult mai eficient din punct de vedere al consumului de combustibil să conduci cu aerul condiționat pornit. Așa că vara nu mai mergeți pe DN cu geamurile lăsate pentru că o să consumați mai mult combustibil. Bun, hai să trecem la sfatul numărul 5 și anume asigură-te că filtrul de aer este curat. La noi în România un filtru de aer devine murdar după doar 6-7 luni, așa că verifică frecvent starea lui, măcar la 6-7 luni după instalare, curăță-l, iar dacă este foarte, foarte murdar, schimbă-l. Un filtru murdar crește foarte mult consumul de combustibil și la fel de mult impactează mersul motorului. Bun, și acum o să trecem la un ultim sfat, un bonus ca să zic așa, și anume încercați să faceți mașina cât mai aerodinamică. Adică, fără portbagaje pe plafon, eleroane stupide pe Logan de 1.4 sau alte acareturi de genul. După ce treci de 70 de km la oră, majoritatea puterii dezvoltată de motor este folosită pentru a da aerul la o parte. Deci aria frontală cât mai mică și o formă cât mai aerodinamică este calea corectă către un consum mai mic. Cea mai aerodinamică formă este cea de lacrimă sau a picăturii de apă. Iar un pionier în aerodinamica mașinilor a fost românul Aurel Perșu. Însă deja noi am scris un articol pe site-ul nostru despre el, așa că o să las un link în descriere către acest articol care chiar merită citit. Bun, iar asta cu aerodinamica, ce spuneam acum, o puteți testa când mergeți în spatele unei mașini mari, gen în spatele unui camion sau unei dube. O să vedeți în acest caz cum consumul instant de combustibil scade enorm de mult, pentru că aerul din fața voastră este dat la o parte de către mașina respectivă. Însă eu vă sfătuiesc să păstrați mereu distanța față de mașina din față. Asta atât pentru siguranța voastră, dar și a celor din jur. Bun.
Asta a fost tot, sper să vă fie de folos și după cum spuneam la început, nu este nimic nou. Nu am venit cu informații revoluționare sau ceva de genul, dar pentru începători cred că acest clip poate fi util. Deci, încă o dată sper că v-a plăcut și să ne auzim cu bine data viitoare.